Salutare și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca am și uitat, Grogard. Deci, vreau să vă prezint întâi grădina mea. Uitați ce fel arată. Cu un mango seed, un desta, frumos, elegant, green apple, tot ce vrei, orange, tulip. O, da. Astea mi se pare frumos tare. Ok, haideți acum să ne ducem la seed-urile lui băiatul ăsta. Dar întâi trebuie să ne ducem aici. Că poate să ne pice ceva foarte, foarte, foarte frumos. Blueberry. Blueberry. Nah, cred că o să vând chestiile acestea. Pentru că sunt prea enervante la mine. Uitați pe videoclip. Ăsta. Și cu ăsta. Acum să scot de la inima, dar nu știu cum. Ia stați. To sell this. Nothing to buy? De ce? Cum am scos de la inima? Oarecum. Nu știu cum să o scot de la inima. Disco, party people. Nu mă. Când mi-a dat. Oh, baci. Uitați și aceasta o vând. Frumos, elegant. Avem 55.000. Acum haideți să vă prezint. Da, v-am prezentat grădina. Ok, deci. Wow, primesc gift! Te rog, dă-mi pisica. Please! Merci! Oui! Merci! Thank you! Nu merge nouă și m-au uitat. Yay! Haideți să te luăm acum animaluțele astea de aici. Stați că aveam eu ceva pe aici, un cățel sau maimuță. Pick up! Unde s-a băgat ăsta? Unde s-a băgat? Băi, dar trece cu a. Că las pisicuța mea. O, ce frumoasă e! Ok, dar cred că scot cățelușul ăsta și bag maimuța. Sau? Nu, îl las aici că arată frumos. Deci eu v-am prezentat grădina, ce frumos arată. Green apple, watermelon. Ok. Watermelon. O seed. Ok. Ok, și cam acesta a fost episodul. Nu uitați să răpeți butonașul de like, subscribe, clopoțel și ne revedem data viitoare. Vă pup, pa, pa!